Ce avem în față este un autobuz amfibiu, Hipotrip, care probabil intră și în... duce turiștii și pe apă, îi plimbă și pe apă, nu doar pe uscat. Și cu această ocazie dorim să vă amintim și să vă invităm în orașul nostru natal, și anume Călăraș, unde vă puteți plimba și puteți călări valurile Borcei spre Dunăre, spre Silistra, să traversați cu amfibiul nostru județean, călărășean, pe numele său Frog, Broscuța. Veniți, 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 de vă plimbați cu Froguța noastră. Nu știu dacă... În delta Călărașului. În delta Călăraș. Nu știu dacă oare funcționează? E pus în funcțiune? Se pare că de vara asta parcă au zis, nu? De vara asta? Da. Vă așteptăm la noi să vedeți cu mic, cu mare și să vă plimbați, să călăriți valurile. Ai, Captain! Da, uite, l-am prins în mișcare și pe amfibiu. Iar ne îndreptăm cu pași repezi spre un alt monument și în față, bineînțeles, Golden Gate-ul lor. Iar la baza lui, mă rog, nu chiar la bază, dar undeva în apropiere, vedem acest monument care se cheamă Padrao dos Descobrimentos, care în traducerea mea, Padrao, cred că ar fi tată sau tați sau ceva de genul ăsta, și Descobrimentos, probabil ceva, descoperiri. Cam așa sună, nu? Descobrimentos. Că e, na, sunt limbi latine, portugheza, româna și româna noastră așa. Că noi nu vorbim chiar română, noi vorbim o română mai... În fine, suntem rude cu ei, suntem latini și acest monument de fapt ce simbolizează? După cum se poate vedea, e o parte dintr-o corabie mai mult, e prova. Provă pe care sunt conturați mai mulți oameni, mai multe personaje, sunt navigatori. Pentru că această construcție, acest monument a fost ridicat în cinstea lor. După cum spuneam, ei de aici urmau să plece în călătoriile lor spre lumea nouă, spre Orientul îndepărtat, spre India, așa cum spuneam. Iar construcția datează de undeva de la 1939. Atunci a fost construit pentru târgul internațional care s-a desfășurat aici în Portugalia. Ulterior a fost demontat și remontat. Înălțimea lui e undeva la 52 de metri, această placă pe care o vedem în față, are undeva la 52 de metri. E imposibil de ratat dacă veniți dinspre sau vă duceți spre turnul din Belem. Vreau să mai adaug și faptul că cei mai importanți oameni care se află pe acest monument, pe lângă regi, că sunt și regi aici, cronicari, alți oameni de știință, sunt bineînțeles mari navigatori ca Vasco da Gama, bineînțeles, Alfonso al V-lea, João de Barros, și în vârf este, bineînțeles, nimeni altul decât Henry Navigatorul. Și undeva lângă el, cred că se vede, este și Popeye Marinarul. Glumesc, nu, Popeye Marinarul nu e aici. Dar ne putem închipui că ar putea să fie. Și avem în față o pasarelă care traversează dinspre o stație cred că de autobuze și duce către partea nouă a muzeului trăsurilor, căruțelor din Belem. Asta este clădirea nouă, mai e o clădire și în Albuquerque, cred că se citește și se pronunță. Iar asta este clădirea nouă, care adăpostește o mulțime de trăsuri și căruțe aparținând regalității portugheze. Construcția ne-a impresionat pe noi din punct de vedere arhitectonic. Structura e interesantă și am zis să vă și arătăm.
Iar aici o vedere panoramică de pe acoperișul Muzeului de Artă, Arhitectură și Tehnologie din Lisabona. Se vede foarte frumos podul 29 aprilie. Iar această construcție este una superbă, construcția a acestui muzeu. O să o vedem și de jos, după cum se poate vedea cu acoperișul ăsta circulabil, terasa asta circulabilă, de unde poți să vezi panoramic toată zona. Arhitectură nouă, foarte similar cu binecunoscuta clădire a operei din Oslo. Foarte similar. Iată și, cred, o întrebuințare mai bună pentru jantele de mașini. Este un inel cu diamant. Bineînțeles, diamantul e format din borcanele, iar structura inelului de aur, bineînțeles, de aur, din jantele unor mașini. Iar aici, bineînțeles, structura muzeului, forma extraordinară, fluidă, cavalul de pe râul pe care se află. Cred că ăsta a fost și de fapt conceptul inițial, să amintească de fluiditatea apei, de be water my friend, cum spunea Bruce Lee. Be like water. Adică să ne adaptăm ușor la orice situație și să putem să trecem cu bine peste orice greutate. Incredibil, incredibil. Și atenție, asta în condițiile în care aici există risc seismic pronunțat. Iar acolo încă o dată podul și valurile albastre. Iarăși podul 25 aprilie, emblematic, poate chiar pentru Lisabona. Iar imediat, chiar imediat sub pod, în zona aceasta, este acest pavilion, această structură metalică ce adăpostește mai multe terenuri de paddle, din ce am observat. Destul de mulți pasionați, se pare. Jocul acela cu palete. Și există și un fileu. Nu mi-e prea familiar, dar este interesantă structura aceasta. Destul de scumpuță, aș zice, doar pentru a adăposti câteva terenuri. În orice caz, impresionant podul ăsta. Copie fidelă Golden Gate. Iar chiar aici este și un mic port unde sunt ancorate mai multe iahturi, catamarane, alte bărcuțe, iar pe partea cealaltă se pot observa niște mici căsuțe așa. De fapt sunt hale, sub formă de hală, în ce înțeleg, și se cheamă Elix Factory. Este o zonă foarte specifică pentru artiști, în ce înțeleg. O mulțime de artiști au prezente aici opere de artă, artiști contemporani, artiști noi, și o să mergem și noi pe străduțele astea, sunt vreo 2-3, cred, alei, unde putem să admirăm, cine știe, aceste opere. Hai să mergem să vedem ce găsim. Ăsta e paddle. Pare un joc de tenis,
dar și cu reguli de squash cumva, că mingea se poate lovi și de perete. Foarte interesant și cred că se poate face un mare consum de kilocalorii aici cu sportul ăsta.